PRP-ul este plasmă îmbogățită cu trombocită. La noi în clinică am început să folosim această tehnică sau aceste metode de tratament pentru cei care au probleme în general cu genul. Și anume, cei care au bonartroză. Și am folosit această metodă, sincer cu succes, pentru pacienți care deja erau diagnosticați cu bonartroză de tip 4 sau cei care au deja indicații pentru intervenții chirurgicale, dar de anumite cauze, cum este stare biologică, alte boli și vârstă, pacienții nu prea doresc să aibă intervenții chirurgicale care constă în protezarea genunchiului, adică schimbarea acestei articulații cu articulații în alte materiale. Se numește artroplastie genunchiului. Noi, pentru cei pacienți, am început să-i tratăm cu PRP. Constă în recoltarea sângele de la pacient, aproximativ vreo 10 ml, într-un kit special, care vine special pentru PRP. Această sângele, care este recoltat într-o grupete speciale, se pune într-o centrifugă pentru un anumit timp, la anumite viteze. După centrifugare, noi obținem o concentrație mare de trombocite sau obținem prin centrifugare aceste plasme îmbogățite cu trombocite. Această plasmă îmbogățită cu trombocite, avem un număr de trombocite foarte mare într-o cantitate foarte mică. În general, cantitatea de plasmă care o obținem după 10 ml cum recoltați de la un pacient, aproximativ între 4 până 4,5 de ml. Trombocitele, în general, se știu că conțin cele 6 factori importanți de creștere. Introducând aceste plasme îmbogățite cu trombocite în articulație, în spețe, în genunchi, ea deja începe să aibă efectul de regenerare. La noi, pe lângă faptul că obținem aceste plasme îmbogățite cu trombocite, în clinica noastră avem o metodă specială sau o metodă care noi avem decât noi o folosim. Amestecăm această plasmă cu aminoacizi și cu acid hialuronic într-o tehnică specială și a introduce acest produs finit, amestecul între plasmă și acid hialuronic și aminoacizi, într-o probete specială, într-o flacon special, introducând aceste cantitate, rezultate din amestecul respectiv în genunchi. Rezultatele care le-am obținut sunt următoare. Majoritatea pacienților zic că după 2, 3 zile, 4 zile, 60% din durerile care le-au avut ei deja au început să dispară, una la una. A doua, faptul că au început să aibă mobilitate mai bună decât înainte acestui tratament și faptul că au deja sau încep să aibă o viață normală. Deja încep să meargă pe distanță mai mare, pe jos, înainte, la câțiva pași sau, nu știu, la o distanță mică, se opresc pentru că durerile sunt groaznice și în timpul mersului, sunt și în timpul mers. Pacienții, în general, noi folosim 2 ședințe. O ședință adică 2 ședințe la interval de 4 săptămâni. Majoritatea, nu spun toți pacienții care au avut prima experiență sau prima ședință cu PRP-ul, au venit și pentru a doua ședință și rezultate care le avem noi prin această tehnică sau această metodă de tratament sunt foarte bune. Nu zicem noi că tratăm bonartroză, dar în general PRP-ului este, se știe, prin studiile făcute, el duce la stagnarea evoluției bolii. Dacă noi conservăm stadiul
bolii, când vine pacientul, acum depinde, nu avem, o dovadă decât RMN-ul sau radiografie ne arată în ce stadiu se află, în ce stadiu este această gonadotropă. Am zis că e în stadiul 4 sau stadiul 3. Aceste stadii sunt deja prima sau singura indicație pentru tratament este intervenție chirurgicală, în specie artroplastie, sau cum se știe în popular, este proteză genunchiului. La pacienți care am tratat, am zis, am constatat evoluție favorabilă prin reducere intensității durerii, prin creșterea mobilității și prin faptul că pacientul are putere sau are curajul de a începe să aibă o viață oarecare normală, ca în tineret, nu în tineret să zic așa, când n-a avut această boală sau când a început durerile să apară, după această afecțiune. În general, gonadotropă afectează toate țesuturile ale genunchiului. Cartilajul deja este fracturat, da? Țesutele sună, cum e meniscul sau alte componente ale genunchiului, toate sunt deja în stadiul degenerativ, adică deja din să spun, stadiul bătrân, adică nu mai sunt, aceste țesuturi nu mai sunt capabile să fie regenerate, să nu mai fie reîntinerite, deja duc spre o degenerare foarte, foarte avansată și atunci este boală în sine, duce la blocare genunchiului, duce la efectiv la o mobilitate foarte, foarte redusă. De aia pacientul este foarte grăbit să ajungă la medic pentru că nu știe ce se întâmplă cu genunchiul lui și sunt foarte mulți pacienți care nu știu ce se întâmplă cu acest, nu știu de această boală, dar după aceste dureri și reducere de mobilitate și vârstă, să spun așa, sunt, din păcate, acum am început să avem artroză sau gonadotropă și la oameni care sunt mai tineri, de cauză necunoscută, nu zicem de cele post-traumatice, pentru că acele post-traumatice se știe, sau alte, nu știu, alte cauze, dar am început să avem pacienți cu gonadotropă fără cauze cunoscute și la o anumită vârstă, chiar am avut pacienți de 40, 42, 45 de ani, bărbați fetal, dar este un tratament care duce la stagnarea evoluției bolii și la reducerea intensității durerii și la o mobilitate mai bună decât înainte de aceasta. Noi la Arcalife, consultație este în general gratuită și acest tratament general depinde de la un pacient la altul sau, ca să spun, costul total este de 550 până la 700 de lei.